am această pâine și am și aceste roșii și trebuie făcut ceva cu ele, așa că m-am gândit că o să fac fain frumos niște bruschete la cuptor care merg super rapid. Mă duc să cumpăr niște ricota și niște mozzarella, revin să vă arăt rețeta și ce facem cu ele. S-a luat mozzarella, s-a luat ricota, hai să întindem pâinea. Așezăm feliile de pâine în tavă. Uleiul de măsline ar trebui să-l condimentăm cu ceva, o să folosesc niște sare de mediteranean și de aici un busuioc. La câtă pâine am acolo ar trebui să-mi ajungă vreo 5 linguri de ulei de măsline. Punem tot. Ia uite așa ar trebui să... Îl amestecăm, începem să-l punem așa pe pâine. Roșiile după ce le-am spălat, venim și le facem feliuțe mai mici. Punem pe pâine. Începem să punem ricota. Mozzarella o putem rupe de mână. Putem veni cu un strop de ulei de măsline, un strop de sare pe fiecare și un pic de busuioc pentru culoare dacă vrem. După care le dăm la cuptor, eu le-am pus pe 180 de grade și așa arată bruscheta noastră cu pâinea salvată și cu foarte puține ingrediente, pentru că am avut pâine, am avut roșiile și la cumpărături am mai dat 15 lei pe ricota și pe mozzarella. Deci cu 15 lei acum le-am scos din... Cu 15 lei am făcut toată tava asta, care o să servească ca și mic dejun pentru următoarele zile.